Dacă ieri încă mai puteam să amânăm o decizie, astăzi Universul nu prea ne mai lasă această opțiune. 28 iunie vine pe vibrația 26-8, una dintre cele mai karmice energii ale ciclului lunar. Azi nu este despre noroc, ci mai mult despre consecințe. Nu este despre promisiuni, ci despre rezultate. Iar coincidența face ca și pe scena politică, nu doar românească, ci mondială, să vedem exact aceeași energie. Două direcții, două variante, multe negocieri și alegerea trebuie să fie una singură. Astăzi vom analiza atât energia numerologică, cât și evenimentele publice din presă și vom încerca să înțelegem simbolic ce se întâmplă. Bună, dragele și dragii mei! Bine ne-am regăsit și astăzi la numerologia zilei 28 iunie 2026, o zi de vibrație 26-8, ziua în care alegerile valorează mai mult decât intențiile. La final deschidem ca de obicei cartea răspunsurilor care ne este alături și am ales carduri cu zeități astăzi să ne dea mesaje suplimentare. Deci pregătiți-vă întrebarea cei care aveți nevoie de răspunsuri sau, de ce nu, poate chiar semne. Înainte de orice, în primul comentariu fixat găsiți ca de obicei noutăți și multe surprize. Energia generală a zilei 26-8 vorbește despre responsabilitate, putere, bani, autoritate, justiție karmică și decizii care schimbă multe pentru următorii ani. Nu este o zi bună în care să acționăm impulsiv. Ar fi o zi excelentă pentru renegocieri, acte, reorganizare financiară și închiderea unor capitole. Runele zilei sunt foarte atipice pentru weekend și mă gândesc cu groază la ce s-a început cu Hagalaz în februarie, da? A ieșit Hagalaz, Sovirio și Inguz. Hagalaz acum vine ca o furtună necesară, ceva se poate rupe pentru ca ceva mai bun să poată apărea. Sovirio, după furtună, vine claritatea, succesul apare doar celor care rămân integri. Inguz, nașterea noului, finalurile de azi sunt începuturile care sunt programate pentru iulie, că vrem, că nu vrem. Împreună, cele trei rune ne spun o poveste foarte clară. Din haos se naște claritate, din claritate se renaște. Cardurile zilei și ele sunt tot în armonie cu runele din Alice in Wonderland. A ieșit choices, alegeri. Universul ne spune, nu poți avea toate variantele, alege. Din Lenormand a ieșit ursul, autoritate, protecție, bani, putere, dar și încăpățânare. Astăzi, cine controlează emoțiile, controlează și situația. Să fim cu ochii pe marele urs de la răsărit. Zic, nu dau cu parul. Iar din cardurile Oracle Telepathy Oracle Cards au ieșit două, mă uit în cameră, da, se văd, Cherish și Recognition. Întâmplător sau nu, sunt doi copaci. Cherish e un copac care are ca o scobitură la rădăcină și tulpină, din care iese un copăcel mai mic. Și ne spune că nu uita ceea ce contează cu adevărat. Protect your relationships well. Să ne protejăm relațiile de familie, de iubire, cu copiii, cu prietenii. Mai astfel, ca și copacii, știți că au rădăcinile unite pe dedesubt și își oferă ajutor unul altuia atunci când unul este tăiat sau răpus de furtună, da? Recognition ne arată că recunoașterea vine, poate printr-o validare neașteptată, printr-o promovare sau printr-un adevăr care pur și simplu iese la lumină. Acest copac chiar are o coroană ciudată, în loc de frunze, mai repede sunt niște cărămizi care se sudează împreună. Simbolistică, da? Ok. Să vedem, trecem la relațiile de cuplu. Astăzi nu mai funcționează nici aici jumătăți de măsură, fiindcă 26-8 cere maturitate. 2 înseamnă alianțe, cupluri, 6
familie unită, 8 putere. Deci ce ne dă putere? Unitatea și ideea de echipă. Cuplurile stabile pot avea discuții serioase despre bani, locuință, familie și viitor. Cuplurile fragile pot ajunge la concluzia că trag fiecare în altă direcție. Persoanele singure pot întâlni pe cineva cu energie foarte puternică, dar relația începe greu. Ursul nu este o ființă rapidă. Nu forțați lucrurile. Trecem la analiza sociopolitică globală și locală pentru România. Da? Dacă privim, și noi privim numai exclusiv informațiile publice, oficiale, politically correct, apărute în presă, tabloul este următorul. PSD îl susține pe Grindeanul, PNL, USR, UDMR îl propun pe Sigfrid Mureșancel, care a blocat în Parlamentul European analizarea anulării alegerilor din România. Nu întâmplător, într-o extragere anterioară, a ieșit December. Să ne reamintim de decembrie. Președintele Nicu Șordan, logic înainte de concediu, toți vor să vadă un guvern pus și să plece Parlamentul în concediu liniștit. Ideal ar fi până pe 30 iunie. Negocierile însă par a fi blocate și fiecare tabără încearcă să obțină o majoritate fiabilă. Din perspectivă numerologică, nu predicție factuală, ci doar interpretare pur simbolică, vibrația 26-8 favorizează compromisuri dificile. Choices arată că nu pot coexista toate variantele. Ursul indică instituțiile și raporturile de putere. Hagalas sugerează că înaintea unei soluții poate exista încă un moment de tensiune. Sper că să nu fie nevoie de acel ar fost nevoie să moară oameni ca să am guvernul meu. Se pare că la români devine un must-have acest guvern al meu și suntem dispuși să mergem până la a muri oameni ca să mizăm pe emoția colectivă. Există șanse ca pe 30 iunie să fie votat un guvern dacă una dintre tabere acceptă un compromis major sau sistemul organizează un eveniment major, însă la acest moment informațiile publice nu permit concluzia că unul dintre cei doi candidați are o majoritate sigură. Dacă e, după propria mea interpretare simbolică, numerologică, scenariul unui executiv interimar bolojan de vară, cum spun eu, rămâne încă plauzibil dacă negocierile nu produc rapid o majoritate sau evenimentul major. Totuși, acesta este doar un exercițiu de interpretare pe baza simbolurilor și a știrilor publice, nu o predicție, și din tot sufletul meu sper că guvernanții noștri și reprezentanții serviciilor mai au câta omenie în structurile lor. Culorile zilei: auriu, verde închis, maro, alb, ivoar. Cristalele zilei: pirită, ochi de tigru, citrin, granat, quarț fumuriu. Talismanele zilei: cheia, ursul, moneda chinezească, arborele vieții. Frecvențe recomandate: 396 Hz, 528 Hz, 741 Hz. Florile zilei: floarea soarelui, crinal, hortensie, gladiole. Activități recomandate astăzi: ordine în acte, sport de forță moderată, mers alert, înot, pilates, yoga, exerciții pentru postură, spatele drept, pieptul înainte, sugeți burta, reorganizarea casei, planificarea bugetului. Mudra zilei: m-am gândit la ceva ce vă place vouă, Kubera mudra prosperității și a concentrării. Se unește vârful degetului mare cu arătătorul și mijlociul, inelarul și degetul mic se îndoaie în palmă. Ne punem pe genunchi cu podul palmei spre în sus, respirăm lent și medităm timp de 7-10 minute, concentrându-ne asupra unui singur obiectiv clar. Bani de vacanță, bani de
un curs sau, de ce nu, dacă ai intrat la facultate cu plată, da bani ca să te susții primul an de studiu. Sau ce vă mai doriți voi? Să vă luați o mașină. Este excelentă pentru luarea deciziilor importante și găsirea soluțiilor de finanțare. Playlistul zilei astăzi, Two Steps from Hell cu Victory, Hans Zimmer cu Time, Imagine Dragons cu Whatever It Takes, Kelly Clarkson cu Stronger, Coldplay cu Adventure of a Lifetime, Sia cu Unstoppable, Woodkid cu Run Boy Run și One Republic cu I Lived. Trecem la mesajele pentru fiecare număr de destin. Destin 1, condu astăzi fără orgolii. Liderii adevărați ascultă înainte să decidă. Destin 2, nu încerca să împaci pe toată lumea, e imposibil. Diplomația nu înseamnă sacrificiu de sine. Destin 3, vocea ta poate schimba atmosfera unei încăperi, folosește-o cu înțelepciune. Destin 4, construiești ceva care va rezista ani de zile. Nu grăbi procesul, bucură-te de moment. Destin 5, primește o oportunitate neașteptată, analizează bine înainte de a spune da. Destin 6, familia și responsabilitățile tale cer echilibru, nu le transforma în povară. Destin 7, un răspuns vine prin liniște, nu prin încă o căutare. Destin 8, este una dintre zilele tale cele mai puternice din această perioadă. Puterea fără echilibru însă poate deveni presiune. Destin 9, astăzi închizi un capitol emoțional, eliberează-te fără resentimente. Destin 11, intuiție extraordinar de puternică, notează visele și sincronicitățile. Destin 22, astăzi vezi imaginea de ansamblu. Ai capacitatea de a transforma o idee într-un proiect concret. Destin 33, vindecarea vine prin compasiune, dar nu uita și de propriile limite. Destin 44, energia zilei îți cere disciplină și strategie. Dacă rămâi consecvent, pui bazele unui succes pe termen lung. Sfatul zilei bazat pe rune și carduri și pe ce se întâmplă în jurul nostru ar fi să încercăm să nu controlăm furtuna, pentru că oricum după furtună iese soarele, să devenim omul care știe să navigheze prin furtună. Iar acum vă invit să vă pregătiți întrebarea sau întrebările și vom transmite mesajele intuitive pentru cei care simt că au nevoie de o confirmare sau de o direcție din partea Universului, care se manifestă azi prin mesajele zeițelor. Începem cu cartea răspunsurilor. Puneți-vă în gând o întrebare. Dacă ați făcut acest lucru, priviți mesajul care urmează ca pe o sursă de inspirație. Să vedem ce spune. Wow! A treia oră pe săptămâna asta, is gonna be great! Începe să-mi placă, aveam emoții după Hagalas. Chiar stăteam cu teamă ce răspuns o să ne dea cartea. It's gonna be great! Wow! Ce frumos se încheie energia acestei zile, mi-a venit inima la loc. După o vibrație 26-8 în care am vorbit de responsabilitate, alegeri și lecții karmice, răspunsul primit este extraordinar de optimist. Va fi minunat. It's gonna be great. Observați însă că mesajul nu garantează că va fi totul ușor, dar spune că rezultatul final poate fi extraordinar de bun. Exact ceea ce sugerează și Hagalas cu Sovirio și Inguz, exact în această ordine. Trecem printr-o perioadă de transformare, prin haos, ne clarificăm, iar ceea ce se naște după această etapă are potențialul de a fi ceva mult mai bun decât ceea ce lăsăm în urmă. Poate că în ultimele săptămâni și eu și voi am avut cu toții impresia că lucrurile se mișcă prea încet sau că Universul ne testează răbdarea, dar răspunsul care se repetă încă o dată pentru a treia oară în această săptămână e un semn să nu abandonăm chiar înainte de momentul în care începe să se vadă lumina. Am prins curaj, acum o să tragem
carduri de la zeițe, da? Așa, prima oară vom apela la pachetul Goddess Guidance Oracle Cards. Să vedem, ele de obicei dau mesaje pozitive, sper că și astăzi va fi la fel, pentru că ne-am săturat de rele, de tăieri, de catastrofe și de lupte între noi și alții sau chiar și între alții. Vrem să vină și ceva frumos și pozitiv. Bun. Zeițele au ascultat și au ieșit Afrodita. Da, m-am speriat că e dezbrăcată. Nu e dezbrăcată, Afrodite, da, wow. Primim frumusețe. E și cu porumbel, eu zic că aduce pace, da, Afrodita. Inner Goddess, zeița noastră interioară. Să trezim copilul interior, l-am deranjat. Șarpele Kundalini, la fel, haideți să trezim zeița din noi. Frumoasa. Să trezim frumoasa astăzi. Afrodit ne vine cu mesajul despre iubirea de sine, frumusețe interioară, creativitate, magnetism, bucurie de a trăi, self-care and appreciating your divinity. Să ne bucurăm de zeița din noi, da? Poate că în ultimele luni, mulți dintre noi am fost preocupați doar de supraviețuire, fapturi, responsabilități și incertitudini, dar Afrodita vine, are o rochiță verde, miroase abundență. Parcă ne întreabă, are și flori și steluțe și un porumbel, parcă ne întreabă când l-ai făcut ultima dată ceva pentru sufletul tău. Așa simt. Parcă Universul ne amintește astăzi că prosperitatea nu înseamnă doar bani, ci și acel porumbel nu-l facem sub. E pace, da? Și florile ne bucură sufletul. Da, prosperitatea înseamnă pace, iubire, sănătate, da, e o zâniuță, se simte bine în pielea ei, oameni frumoși în jurul nostru și capacitatea să ne bucurăm de ceea ce avem deja, așa simt. În plan relațional, energia ei favorizează împăcările, apropierea dintre parteneri și deschiderea inimii. Pentru cei singuri, cred că Afrodita vine să spună că e momentul să deveniți mai vizibili, mai atractivi atunci când nu încearcă cineva să forțeze iubirea, ci își trăiește autentic viața, vine și acel suflet pereche pe care îl tot așteptați. Chiar mi-a plăcut foarte tare acest card. Cu mare încredere trecem acum la Egyptian Gods. Să vedem ce mesaj au să ne dea. Cum am zis, am prins curaj. Zeii sunt favorabili astăzi, ne dau mesaje. Chiar mesaje. O să iau un singur card care s-a întors și pe față. Cert e că e mesajul principal, restul au căzut grămadă. A ieșit, nici se putea mai frumos, dar nu-i dezbrăcat. Trebuie să verific. Anuchet, Hope, speranță. Card frumos, da? Anuchet este unul dintre cele mai luminoase prezențe din panteonul egiptean. Simbolizează speranța, renașterea, curgerea vieții, încrederea că după perioade dificile vine un nou început. Este foarte interesant că a ieșit să susțină succesiunea Hagalas Sovilio Inguz. Hagalas ne-a vorbit despre furtună, dar Anuchet parcă vine și ne spune: așteaptă, furtuna nu este sfârșitul poveștii. Împreună cu Sovilio și Inguz ne arată că există un nou drum, există resurse, acest ulcior din mâinile sale. Există oameni care vor apărea exact atunci când ai nevoie de ei și există oportunități pe care încă nu le vedem. Mesajul comun al cărții răspunsurilor Anuchet și Afrodit
It's gonna be great ne spune că rezultatul final este favorabil. Afrodit ne spune că deschideți inima și să te bucuri de viață, iar Anuchet păstrează speranța, chiar dacă încă nu vezi întreaga imagine. Împreună ele transmit unul dintre cele mai optimiste mesaje pe care le-am primit în ultimele zile. Nu e o garanție că toate problemele dispar peste noapte, înseamnă doar că direcția începe să se schimbe, iar uneori exact asta este diferența dintre disperare și încredere. Dacă mesajul de astăzi a rezonat cu voi, scrieți în comentarii doar atât. Primesc cu încredere ceea ce este spre binele meu suprem. Uneori primul pas către schimbare este chiar alegerea conștientă de a primi ceea ce Universul încearcă deja să ne ofere. Ca de obicei, pe fundal o să pun o anumită frecvență, o să aleg ceva benefic pentru prosperitate și încredere și vă rog în comentarii, dacă vreți, să lăsați mesaj dacă ați recunoscut frecvența folosită și de ce nu, dacă și cele de zilele trecute v-au plăcut și v-au fost de folos, nu uitați toate aceste mesaje prin frecvența de pe fundal. Vă asigură și o curățare energetică și o deblocare pe anumite aspecte ale vieților voastre, în funcție de ce folosesc de fiecare dată. Aș fi curioasă cum primiți această frecvență și cum se manifestă în viețile voastre. O zi frumoasă în continuare, ne revedem, ne reauzim cu bine și mâine la o nouă ediție Numerologia Zilei.